Îmi răcoresc inima, e toată familia. Oamenii ce sunt casă la mine, ei țin cu drag cu de mine. Și îi port la inimioară, ca familie frumoasă. Cum să nu fiu fericit, astăzi sunt cu mătrumit. Am frumusețe de fată și nevastă credincioasă. Dau toți banii pentru ea, pentru Narcisa și Ramona, mă. Eu dau lire pentru ele, pentru comorile mele. Nu mi-e frică de nimic, am epipat cel-pios mie. Ăștia sunt puștării mei, care mă mătresc mie. La biserică mă închin, e Florița și Sabină. Eu nu vreau să mă enervez, am o strofă la botez. Auzi, spune cum mă trumit. Ce mult mă mândresc cu ea, of, Doamne, cu fata mea. Ea e și o băiețeița, că este Narcisa. Și-o nevastă credincioasă, de-aia merge în viață. Atențiune din coada cu pentru Narcisa, Narcisa lui. Mi-a venit rândul și mie, așa mai mare fericire. Mai mă doare inima, mi-am botezat fata mea. Mâinile tale m-au făcut și m-au zidit. Amin. Mâinile tale, Doamne, m-au făcut și m-au zidit. Amin. Câți anișori are? Mâinile tale, Doamne, m-au făcut și m-au zidit. Amin. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește. În numele Tău, Doamne, Dumnezeul adevărului și al unui a născut Fiului Tău și Duhului Tău celui Sfânt, pun mâna mea, Doamne, peste roaba Ta aceasta. Cum se va numi fetița? Narcisa Iasmina.
Narcisa Iasmina, care s-a învrednicit a scăpa către numele Tău cel Sfânt și a se păzi sub acoperimentul aripilor Tale, depărtează de la dânsa înșelăciunea cea veche, umple-o pe ea de credință întru Tine, de nădejde, de dragoste, să cunoască ea că Tu ești unul Dumnezeu, Dumnezeu adevărat și născut, Fiul Tău și Duhul Tău cel Sfânt. Dă-i Doamne ei să umble în toate poruncile Tale, cele bineplăcute să facă. De va face omul acesta viu, va fi prin trânsele scrio, Doamne, pe aceasta în cartea vieții Tale, unește-o cu turma moștenirii Tale, să se proslăvească de dânsa numele Tău cel Sfânt al iubitului Tău, Fiul al Domnului nostru Iisus Hristos, al lucrurilor cele de viață făcător. Să fie, Doamne, ochii Tăi căutând totdeauna cu milă spre ea și urechile Tale, Doamne, să asculte glasul rugăciunii ei. Veselește-o, Doamne, pe ea în tot lucrul mâinilor ei, în tot neamul ei, să se mărturisească Ție, închinându-se slăvi numele Tău cel mare prea înalt, să Te laude pururea în toate zilele vieții ei, că pe Tine Te laudă toate puterile cerești, a Ta este slava, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Ceartă-te pe tine, diavole, Domnul cel ce a venit în lume, s-a sălășluit între oameni să surpe tirania ta, pe oameni să izbăvească, cel ce pe lemnul crucii a biruit puterile potrivnice, soarele întunecându-se, pământul clătinându-se, mormintele deschizându-se, trupurile sfinților sculându-se, care a zdrobit cu moartea pe moarte, a surpat pe cel care avea stăpânirea morții, adică pe tine, diavole. Te jur cu numele lui Dumnezeu, care răta pomul vieții, a rânduit heruvimii și sabii de foc de se întorcea și îl străjuia. Cu tremură-te și te depărtează, că te jur cu numele acelui care umbla ca pe o scape valurile mării, a certat viforul vântului, a cărei căutătură seacă adâncule, groaza lui topește munții. Același acum îți poruncește prin noi, teme-te, ieși și te depărtează de zidirea aceasta, să nu te întorci, nici să te ascunzi în ea, nici să o întâmpini pe ea, nici să lucrezi împotriva ei nici noapte, nici ziua, nici dimineața, nici la amiază, ci te du în iadul tău până în ziua mare, gătită a judecății. Teme-te de Dumnezeu, Cel ce șade pe hruvim, caută spre adâncuri de care se cutremură îngerii, arhanghelii, scaunele, domniile, începătoriile, puterile, heruvimii cu ogmul serafim, cu 6 aripi, de care se cutremură cerul, pământul, marea, câte sunt în ea. Ieși și te depărtează de la cea nouă însemnată ostașa lui Hristos, Dumnezeul nostru, că te jur cu numele. Ieși și te depărtează de la zidirea aceasta cu toată puterea, cu toți slujitorii tăi, că s-a proslăvit numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Dumnezeule Sfânt înfricoșător, slăvit Cel ce ești în toate lucrările, în tăria Ta neajuns și nepătruns, Cel ce mai înainte ți-a rânduit ție, diavole, pedeapsa de vești prin noi nevrednici robii lui, îți poruncește ție și la toată puterea împreună cu tine lucrătoare, să te depărtezi de la cea nouă însemnată cu numele Domnului nostru Iisus Hristos, adevăratul nostru Dumnezeu. Jură-te dar întru tot viclene necurate, spurcate, duhule străine cu puterea lui Iisus Hristos, care are toată puterea în cer și pe pământ, Cel care a zis Duhului celui muș și surd, ești în om să nu mai intri. Du-te, cunoaște-ți puterea cea deșartă, care nici peste porci n-a avut stăpânire. Adu-ți aminte de Cel ce ți-a poruncit ție după cererea ta să intri în turma lor. Teme-te de Dumnezeu, cu a cărei poruncă pământul pe ape s-a întâlnit, de Cel ce a zidit cerul, a pus înălțimilor hotar și văilor măsură, de Cel ce se atinge de munți și fumegă, de Cel ce a acoperit cu ape înălțimile Lui, de Cel ce a așezat pământul pe temeliile Lui, nu se va clătina în veacul veacului, de Cel ce cheamă apa mării și o varsă peste fața întregului pământ. Ieși și te depărtează de la aceasta care se pregătește către sfânta luminare. Jură-te cu pătimirea cea mântuitoare a Domnului nostru Iisus Hristos, cu cinstitul trup și sânge, cu venirea cea înfricoșătoare că va veni, nu va zăbovi, să judece tot pământul, toată puterea împreună cu tine lucrătoare, să te pedepsească în ghina focului, dându-te în întunericul cel mai din afară, unde viermele nu doarme, focul nu se stinge, că puterea este a lui Hristos, Dumnezeul nostru, împreună cu Tatăl și cu Duhul Sfânt, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Stăpâne, Doamne, Savo Dumnezeului Israel, Cel ce te măduiești boala și neputința, caută spre roaba ta aceasta numele. Narcisa Iasmina, cercetează-o, depărtează de la dânsa toată lucrarea diavolului, ceartă duhurile cele necurate și lucrând cu grabnica lucrare, zdrobește de grab pe Satana sub picioarele ei și dă-i biruința asupra lui și asupra duhurilor celor necurate,
ca dobândind ea mila ta să se învrednicească de darurile cele mari și cerești și ție slave să-ți înalțe Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Stăpâne, Doamne, Cel ce ești, care l-ai făcut pe om după chipul și asemănarea Ta și ai dat putința de a dobândi viața, deci după aceea, căzând prin păcat, nu l-ai trecut cu vederea, cerându-i mântire prin întruparea Hristosului Tău, primește, Stăpâne, Doamne, în împărăția cea cerească făptura aceasta. Deschide, Doamne, ochii gândului să strălucească în ea lumina Evangheliei Tale, însoțește viața ei cu un înger de lumină să-l izbăvească de toate bântuiala potrivnicului, de întâmpinarea celui viclean, de demonul cel de amează toate nălucirile cele rele. Depărtează de la dânsa pe tot vicleanul și necuratul Duh, care se ascunde, se încuibă în inima ei. Amin. Depărtează de la dânsa pe tot vicleanul și necuratul Duh, care se ascunde, se încuibă în inima ei. Depărtează, Stăpâne, Doamne, de la dânsa pe tot vicleanul și necuratul Duh, care se ascunde și se încuibă în inima ei. Duhul înșelăciunii, Duhul vicleșugului, Duhul slujirii, dolește toată locomia, Duhul minciunii, toată necurăția, fără pe ea. Oaie cântătoare turmecele sfinte a Hristosului Tău, mădular cinstit al bisericii, fiică și moștenitoare a împărăției Tale, ca după poruncile Tale viețuim păzim pe cetea nestricată, ferim veșmântul neîntinat, să dobândească fericirea Sfinților împărăția Ta, cu harul, cu îndurările, cu iubirea de oameni ale unei a născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat împreună cu Preasfântul Bunul și de viață, Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Te lepezi de Satana, de toate lucrările lui, de toți slujitorii lui, de toată slujirea lui și de toată trufia lui. Te lepezi de Satana, de toate lucrările lui, de toți slujitorii lui, de toată slujirea lui și de toată trufia lui. Te lepezi de Satana, de toate lucrările lui, de toți slujitorii lui, de toată slujirea lui și de toată trufia lui. Te-ai lepădat de Satana? De Satana. Te-ai lepădat de Satana? Te-ai lepădat de Satana? O să suflu eu de 3 în numele vostru. Te unești cu Hristos? Te unești cu Hristos? Te unești cu Hristos? Te-ai unit cu Hristos? Și la întrebarea crezi lui, cred lui ca unui împărat și Dumnezeu. Și crezi lui, cred lui ca unui împărat, și Dumnezeu. Bun. Și acum împreună cu mine spunem cu toții crezul. Aici l-avem. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl Atotțiitorul, Făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut, nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din cerul și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Fecioara Maria și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a 3-a zi după Scripturi și s-a înălțat la cerul și șade de dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărei împărăție nu va avea sfârșit. Și într Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care din Tatăl purcede, cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Te-ai unit cu Hristos? M-am unit cu Hristos. Și crezi lui, cred lui, ca unui împărat și Dumnezeu. Te-ai unit cu Hristos? M-am unit cu Hristos. Și crezi lui, cred lui ca unui împărat și Dumnezeu. Te-ai unit cu Hristos? M-am unit cu Hristos. Și ultima întrebare va fi, te închin lui? Și răspundem de aici. Și te închin lui, și acum spunem, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, treimii celei de o ființă și nedespărțite. Bravo!
Binecuvântat este Dumnezeu, Cel ce luminează și sfințește pe tot omul care vine în lume, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Stăpâne, Doamne, Dumnezeul nostru, cheamă pe roaba Ta aceasta, Narcisa Iasmina, către Sfânta Luminare și o învrednicește de mare dar al Sfântului Botez. Dezbracă-o de omul cel vechi, noiește-o pentru viața de veci, umple-o cu puterea Duhului Sfânt, spre unirea cu Hristos să nu mai fie de acum fica truplicifica împărăției Tale, cu bunăvoința, cu harul unui născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat împreună cu Preasfântul, bunul și de viață, Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Binecuvântată este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. În pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea de sus, pentru mântuirea sufletelor noastre, pentru pacea întregii lumi, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu, Biserici, unitatea tuturor, pentru Sfântă Biserica aceasta, pentru toți cei care cu credință evlavie, frică de Dumnezeu, intră, se roagă întrânsa. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru înalt preasfințitul Părintele nostru Iosif, Arhiepiscopul Europei Occidentale, Mitropolitul Europei Occidentale și Meridionale, cinstita preoție în Hristos, diaconie pentru întreg cler și popor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se sfințească, Doamne, apa aceasta, cu puterea, cu lucrarea, pogorârea Sfântului Duh, să se trimită harul izbăvirii, binecuvântarea Iordanului, să vină, Doamne, peste apa aceasta lucrarea curățitoare a treimii cele mai presus de fire, să ne luminăm noi cu luminarea cunoștinței a dreptei credințe, să se arete, Doamne, apa aceasta, izgonitoare de toate bântuiala vrăjmașilor văzuți și nevăzuți, ca vrednică să se facă de împărăția acea nestricăcioasă, aceasta care se va boteza, pentru aceasta care vine acum la Sfânta Luminare, pentru mântuirea ei, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Să se arete ea, fiica luminii, moștenitoare a veșnicilor împărății, și veșnicilor bunătăți să se facă împreună sădită părtașă morții și învierii lui Hristos, Dumnezeul nostru. Să-și păzească ea haina botezului, logodria Duhului neîntinată, fără prihană, în ziua cea înfricoșătoare lui Hristos, Dumnezeul nostru, să-i se facă de însă apa aceasta, baia nașterii cele de-a doua, spre iertarea păcatelor, îmbrăcăminte într-une, stricăciune, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pre noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe Preasfânta, curata, prea binecuvântată, mărita stăpâna noastră de Dumnezeu, născătoarea pururea Fecioară Maria, cu toți sfinții pomenindu-o, Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pre noi înșine, unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm Ție, Doamne. Mare ești, Doamne, minunate sunt lucrările Tale și niciun cuvânt nu este de ajuns spre lauda minunilor Tale. Amin. Mare ești, Doamne, minunate sunt lucrările Tale și niciun cuvânt nu este de ajuns spre lauda minunilor Tale. Amin. Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrările Tale și niciun cuvânt nu este de ajuns spre lauda minunilor Tale. Tu de bunăvoie toate, aducându-le din neființă în ființă cu puterea Ta, ți făptura cu purtarea Ta de grijă chivenisești lumea. Din 4 stihiri a așezat făptura cu 4 vreme, ai încununat curgerea anului. De Tine se cutremură puterile îngerești, te laudă soarele, te slăvește luna, se apleacă stelele. Pe Tine te ascultă lumina, se îngrozesc adâncurile. Tu, Doamne, ai zis, spălați-vă și vă curățați, scoateți vicleșugul din sufletele voastre. Tu ne dărui de sus a doua naștere prin apă și prin Duh. Arată-te, Doamne, arată-te, Doamne, în apa aceasta.
și dăruiește acestea care se va boteza să se schimbe prin ea, să se lepe de omul cel vechi stricat de poftele înșelăciunii, să se îmbrace în cel nou care este noi după chipul ziditorului ei, ca fiind însă împreună cu asemănarea morții tale prin botez, să se facă părtașa învierii tale, păzind darul Sfântului Duh, sporind așezământul harului, să ia plata chemării celei de sus, să se numere cu cei întâi născuți înscriși în cer, pentru tine, Dumnezeul și Domnul nostru Iisus Hristos, că ție, Doamne, se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea, împreună cu Cel fără de început al Tău, Părinte Preasfântul Bun și de viață, Făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor și Duhului Tău, capetele noastre, Domnului să le plecăm, ție, Doamne. Se botează, Doamne, roaba lui Dumnezeu, Narcisa și mai cum? Narcisa Iasmina. Ai grijă, tati, da? În numele Tatălui, amin, și al Fiului, amin, și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sus cu ea, tati, la mamă, ăla e mic, da, sus cu ea acolo. Binecuvântată este lumina Sfinților Tăi, Doamne, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Nașu, să vă trăiască, o țineți? Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește! Și ne dărui nouă nevrednicilor fericita curățire prin Sfântul Botez, care și ai cu mai binevoita naște din nou pe roaba Ta luminată prin apă și prin Duh, și ai dăruit iertarea păcatelor de voie fără de voie. Stăpâne preandurate, dăruiește pe cetea darului Sfântului Întotputernicului și închinatului Tău Duh, cu minecarea, cu cinstitul și scumpul sânge al Hristosului Tău. Păzește, Doamne, tru sfințenia Ta. Amin. Întărește-o în credința noastră ortodoxă. Amin. Izbăvește-o pe ea de cel rău de toate uneltirile lui. Amin. Păzește-i, Doamne, sufletul ei în frica Ta cea mântuitoare, ca și în curățire și în dreptate în orice faptă și cuvânt, bineplăcând ție să se facă fiică și moștenitoare a cereștii Tale împărății, că Tu ești Dumnezeul nostru care miluiești și mântuiești, ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Amin. Pe cetea darului Sfântului Duh. Amin. Pe cetea darului Sfântului Duh. Amin. Pe cetea darului Sfântului Duh. Pe cetea darului Sfântului Duh. Le urechiușe, tati. Pe cetea darului Sfântului Duh. Amin. Pe cetea darului Sfântului Duh. Amin. Pe cetea darului Sfântului Duh. Pe cetea darului Sfântului Duh. Amin. Pe cetea darului Sfântului Duh. Pe spate. Pe cetea darului Sfântului Duh. Piciorușele și mai cam scăpat. Pe cetea darului Sfântului Duh. Amin. Pe cetea darului Sfântului Duh. Amin. Botezatul-te-i, luminatul-te-i, sfințitul-te-i, spălatul-te-i, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Botezatul-te-i, luminatul-te-i, spălatul-te-i, sfințitul-te-i. Imediat, bombonică, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Botezatul-te-i, iluminatul-te-i, sfințitul-te-i, spălatul-te-i, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Ușor. Eu ce să-ți fac, tati? Aceasta, Doamne, care s-a îmbrăcat într Tine, Hristoasă, ție de împreună cu noi și a plecat capul, păzește-o să rămână ostaș nebiruit împotriva celor ce poartă dușmânia asupra ei și asupra noastră. Al Tău este a ne milui și a ne mântui, ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește! Stăpâne, Doamne, Dumnezeul nostru, care cu chipul Tău ai cinstit pe om întocmindu-l suflet cugetător, trup bine alcătuit, ca trupul să slujească sufletului punând capul peste celelalte mădulare, așezat în ele mai multe simțiri să nu se împiedice una cu alta, cu vrei capul, cu peri să nu se bate de schimbările vremii, toate mădulare spre trebuințele să ca toate să-ți mulțumească. Stăpâne, Doamne, cela ce prin vasul ales apostolul Pavel ne-ai poruncit toate să le face spre slava Ta,
pe roaba ta aceasta, Narcisa Iasmin, care începe a ștunde părul capului ei, binecuvintează împreună cu nașii ei. Dăruiește-le lor să gândească cele ce sunt într-o legea ta bineplăcute să facă, că milostiv și de oameni iubitori ești, ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor și Duhului Tău, capetele noastre Domnului să le plecăm ție, Doamne. Doamne, Dumnezeul nostru, care prin săvârșirea tainei botezului, cu bunătatea ta ai sfințit pe cei ce cred în tine, binecuvintează prunca aceasta, să se pogoare peste capul ei binecuvântarea ta, precum ai binecuvântat pe prorocul Samuel, pe împăratul David. Binecuvintează, stăpâne, Doamne, și capul roabele acesteia, Narcisa Iasmin. Se tunde roabă lui Dumnezeu, Jasmin Narcisa, în numele Tatălui. Amin. Fiului. De la mami am tăiat. De la mami am tăiat. Acum și pururea. Și în vecii vecilor. Amin. Servus. Bun. Închideți asta. Câți în Hristos v-ați botezat, în Hristos v-ați îmbrăcat. Aliluia! Câți în Hristos v-ați botezat, în Hristos v-ați îmbrăcat. Aliluia! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. În Hristos v-ați îmbrăcat. Aliluia! Câți în Hristos v-ați botezat, în Hristos v-ați îmbrăcat. Aliluia! Domnul este luminarea mea și mântuitorul meu, de cine mă voi teme? Domnul este ocrotitorul vieții mele, de cine mă voi înfricoșa? Înțelepciune din Epistola către Romani a Sfântului Apostol Pavel. Citire. Să luăm aminte, fraților. Oare nu știți că în Hristos ne-am botezat, într-o moartea Lui ne-am botezat? Deci ne-am îngropat cu El în moarte prin botez, precum Hristos a înviat din morți prin slava Tatălui, așa să umblăm într-înnoirea vieții, căci dacă am fost altoiți spre El prin asemănarea morții Lui, atunci vom fi părtași învierii Lui. Cunoscând aceasta, comul cel vechi a fost răstignit împreună cu El, să se nimicească trupul păcatului, pentru a nu mai fi rob ai păcatului, că Cel care a murit a fost curățit de păcat. Iar dacă a murit împreună cu Hristos, credem că vom și viețui împreună cu El. Știm că Hristos înviat din morți nu moare, moartea nu are stăpânire asupra Lui, că și a murit păcatului odată pentru totdeauna. Cear ce trăiește, trăiește Lui Dumnezeu. Așa și voi socotiți-vă că sunteți morți păcatului, dar vii pentru Dumnezeu în Iisus Hristos, Domnul nostru. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor! Din Sfânta Evanghelie de la Sfântul Evanghelist Matei, citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Să luăm aminte. În vremea aceea, cei 11 ucenici au mers în Galileea la muntele unde le poruncise lor Iisus. Văzându-l s-au închinat ei care se îndoiseră. Apropiindu-se, Iisus le-a vorbit lor zicând: dat mi s-a toată puterea în cer și pe pământ. Drept aceea merg învățați toate neamurile, botezându-le în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, învățând să păzească câte v-am poruncit vouă. Și iată, eu sunt cu voi în toate zilele, până la sfârșitul veacului. Amin. Miluiește-ne pre noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ție, Doamne. Auzi-ne cu iubirea ta de oameni de grab, ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește.
Încă ne rugăm pentru această nou botezată roabă lui Dumnezeu, Narcisa Jasmina, pentru sănătatea și pentru mântuirea ei. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Pomenește, Doamne, pe nașii care au primit această pruncă, pe părinții, pe toți cei prezenți la săvârșirea acestei taine mari și cerești, pentru sănătatea și pentru mântuirea lor. Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești, ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Înțelepciune binecuvintează. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, slavă ție. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Într-un numele Domnului, Părinte, binecuvintează. Cel ce ne-ordan de la Ioana binevoita se boteza pentru a noastră mântuire, Hristos adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, să ne miluiască, să ne mântuiască pre noi ca un bun și de oameni iubitori. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pre noi. Amin. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, prin taina botezului, ea primește un nou buletin, o nouă identitate, da? Este de acum de a lui Hristos. Prin botez, Hristos i-a răscumpărat toată viața ei. Nașii sunt sub contract, adică e fetița voastră. Toată viața voastră aveți o mare responsabilitate, da? Să o creșteți, dar cum să o creștem în biserică? O creștem în biserică dacă venim în biserică. Dacă nu suntem în biserică, putem vorbi despre biserică încă 100 de ani. Nu pricepem nimic. Pentru că Dumnezeu dorește ca fiecare dintre noi să avem o legătură personală. Bine? Prin botez toate s-au iertat la asta mică. Primul dar pe care îl primește ea de la Dumnezeu acum este îngerul păzitor. Dumnezeu ia atitudine și intervine în viața ei câte vreme noi îi facem loc lui Dumnezeu să intre în inima ei. După ce a fost botezată, a primit îngerul păzitor, ați văzut că am pecetluit-o. I-am pecetluit toate simțurile, ca de acum încolo Narcisa să poată vedea, să poată auzi și să se poată bucura de prezența lui Dumnezeu. Și i-am tăiat din păr. De ce îi tăiem din păr? Este felul lui Narcisa de a-i spune mulțumesc lui Dumnezeu că de astăzi încolo este fiica împărăției lui. Să vă trăiască, să vă bucurați de ea. Da? Doamne ajută!